Sunt Anca Anghel și asculți Mind Architect cu Paul Olteanu. Ceea ce noi numim amintiri sunt doar o reprezentare modificată a realității. În plus, memoria noastră stochează și alte lucruri de care nu știm și care ne modifică felul în care ne comportăm fără să conștientizăm. Despre aceste lucruri fascinante poți asculta episodul de azi cu Paul Olteanu. Iar dacă îți place ce ai auzit, nu numai că poți intra pe mindarchitect.ro pentru alte episoade și resurse, dar ne poți susține pentru a continua producția acestui podcast pe pagina de Patreon de pe site-ul nostru. Paul, de ce nu ne aducem aminte de viața noastră de sugari? Amintirile mele, de exemplu, încep pe la 3 ani de zile. Care este explicația? Tema asta cu memoria, dragilor, este una din favoritele mele. Noi trăim cu senzația asta interesantă că avem un singur tip de memorie și anume asta cu lucrurile pe care ni le amintim sau nu ni le amintim. Dar e mult mai complicată discuția de atât. Și de dragul înțelegerii doar în forma asta audio în care comunicăm noi cu oamenii dragi care ne ascultă, o să încerc să o simplific. Dragilor, noi în linii mari avem două tipuri mari și late de memorie, cel puțin așa o să o ținem de dragul simplității, și anume memorie explicită, conștientă, asta e asta în care ne amintim numere de telefon, adresa unde locuim, parolele de la, carduri, site-uri și așa mai departe, cât și toate alte lucrurile pe care le amintim despre noi. Ce descriai tu, oamenii din copilărie, casa în care am locuit, toate astea sunt în memorie explicită sau conștientă. Dar pe lângă asta, avem una foarte interesantă care e activă din ultimul trimestru de sarcină, dragilor, și care e în ograda elefantului. Este parte din sistemul nostru limbic, dacă vreți, și e în tutela elefantului, despre care am vorbit noi în episoade anterioare. Și memoria asta implicită se ocupă cu precădere cu stări, senzații. O ramură ei se cheamă și memorie procedurală, în care, de exemplu, tot parte din memoria asta implicită, memoria procedurală ne ajută să ne amintim să mergem pe bicicletă, cum e să înnoți și toate lucrurile motrice, dacă vreți, sau care țin de mișcare și lucruri simple, pe care dacă le-am învățat, de exemplu, când aveam 4 ani, 5 ani, nu le mai uităm. Chit că n-am mai notat o perioadă lungă de timp, nu uităm. Și practic noi operăm tot timpul cu astea două sisteme de memorie, doar că unul e dezvoltat, e activ înainte de a ne naște și celălalt, și aici e partea interesantă, asta e explicită, memoria călărețului, memoria neocorticală, începe să se dezvolte cu precădere după 2 ani, când devine activă o structură corticală numită hipocamp, care se ocupă cu învățarea și cu amintiri conștiente. Și hipocampul știe să traducă amintiri din formă implicită în formă explicită, din inconștient în conștient. Și dansul dintre tipurile astea două de memorie explică o grămadă de lucruri. Dau așa 1-2 exemple simple. De pildă, de ce poți să simți miros de coajă de portocală, de exemplu, sau de brad și să-ți aduci aminte imagini din copilărie, conștiente. Pentru că atunci când eram puiuți, în memorie implicită s-a dus mirosul, starea asta olfactivă, mirosul de coajă de portocală, de orez cu lapte, de brad, fiecare copilăria lui. Și după aia, când simțim mirosul, care e un stimul foarte slab și fără legătură, bine, e un stimul puternic de fapt, dar e slab în sensul că nu e ceva ce vedem sau nu e ceva ușor perceptibil, conștient, memoria implicită readuce o grămadă de asocieri explicite în memorie. Mama, șorțul, casa, oala de pe aragaz, bradul, unde era instalația, cum stăteam sub el și așa mai departe. Și un exemplu și mai simplu de atât, ca să dau un exemplu și doar cu una dintre ele, noi când învățăm să conducem, dragilor, mișcările care ne ajută să operăm mașina merg în memorie implicită. Mai întâi totul e conștient, face călărețul, și după aia încet începe să le preia elefantul, pentru că mișcările alea merg în memoria aia procedurală implicită. Ați văzut că după niște, zeci de kilometri sau sute de kilometri de mers cu mașina, nu ne mai gândim la pedale, la viteză, putem să facem alte lucruri în timp ce conducem, lucruri pe care nu-l recomandăm, dar e posibil. Și ăla e un exemplu doar de memorie implicită. Ce povestești tu, uite, m-a pus și mi-a declanșat memoria explicită. Așa. Nu știu dacă voi ați văzut $1 Million Baby. Da. Care e un film făcut de Clint Eastwood despre o boxeriță
despre o doamnă care boxa, să nu se înțeleagă că e boxerița câinele. Așa. Și acolo narațiunea, sau mă rog, povestea este spusă de Morgan Freeman și la un moment dat când vorbește despre box, spune că în box, practic, tu trebuie să-l iei pe boxer, dacă vrei să facă box de performanță, și să-l dezveți tot ce a învățat el vreodată că este adevărat. Și unul din exemplele pe care le dădea, cu timbrul lui inconfundabil, era că tu de mic înveți, sau mă rog, în memoria ta implicită, este să te ferești de lovitură. Deci dacă vine ceva care te lovește, tu trebuie să te ferești de lovitură. Și în box trebuie Mergi să recablezi totul și să înveți ca să mergi către lovitură. De ce? Pentru că celălalt boxer calculează punctul maxim de impact când te lovește și atunci tu dacă mergi în fața loviturii, ai șanse să fii lovit mai încet decât dacă ești în punctul maxim de impact. Poți recabla memoria asta implicită? Sau da, 100% da, și de fapt, uite, în relație cu asta, o mare parte din munca din psihoterapie e despre treaba asta. Să reușim să facem conștiente niște amintiri care au fost stocate exclusiv în memorie implicită, pentru că, dragilor, uite, și asta e merită zis. Ce numea Freud mintea inconștientă sunt amintirile în formă doar implicită, stări, senzații, stări corporale și așa mai departe, care n-au un corespondent explicit. În cazul că tot zilele astea, din păcate, cuvântul viol e ceva foarte la modă la noi în țară, în cazul experiențelor ăstora traumatice, cum e un viol sau o formă de agresiune fizică, câteodată ce se întâmplă? Se eliberează cortizol în creier, care e un hormon de stres, hipocampul e temporar dezactivat, deci nu mai încodează amintiri conștiente explicite și tu poți, de exemplu, să n-ai amintiri cu evenimentul traumatic. Ați văzut și în filme, victimele de multe ori nu poate să-și aducă aminte cum arăta agresorul sau strada sau detalii factuale, dar în corp e stocată foarte puternic amintirea implicită, starea pe care au avut-o și poate să aibă flashback-uri. De exemplu, poate să alerge prin locul unde s-a produs violul, deși uitaseră că a fost acolo, sau să pună mâna, de exemplu, pe, nu știu, ceva pe care s-au sprijinit în momentul respectiv, să simtă o textură similară la atingere și în momentul ăla să reapară întreaga paletă de stări și senzații trăite atunci. PTSD-ul, Post-Traumatic Stress Disorder-ul de care suferă veteranii de război, fix așa funcționează. Auzi explozii când erai în Afganistan, de exemplu, care însemnau moarte sau potențialitatea morții. Starea aia oribilă de frică și teroare e asociată cu explozia, supraviețuiești, locuiești la bulevard, noaptea fac liniuțe cu motocicletele sau cu mașinile, auzi explozia, auzi pong și când se aude sunetul respectiv ai un flashback implicit. Te arunci pe jos, te bași sub pat și crezi că ești iar în teatru de operațiuni. Vestea bună, toate amintirile astea implicite pot fi recablate. Vestea mai puțin bună e că, fiind un tip de memorie foarte primitiv pe care îl are elefantul în ogradă, elefantul vă mai amintiți cum învăța? Care era felul în care învăța elefantul nostru lucruri? Sistemul limbic. Dorin, nu ne-am pregătit pentru test. Foarte bine, că este fix un exemplu de ce memoria explicită merită exersată. Dragilor, prin repetiție și asociere, exact despre asta e vorba. Și atunci, într-o situație din asta, când vreau să scap de o amintire implicită, primul pas e să conștientizez că apar stările alea și doi, e să trăiesc experiențe care să îmi dea stări diferite, de exemplu ca la public speaking. Dacă atunci când zicea Olteanu, ridică-te în picioare, după aia s-a întâmplat ceva nasol, cum a fost copilăria mea școlară, eu am căpătat o amintire implicită, o asociere între a mă ridica și a vorbi în fața altora și durere sau rușine sau persecuție emoțională sau presiune cumva. Și felul în care am putut să scap de starea respectivă, să dizolv, să recablez amintirea aia implicită, a fost să vorbesc mult în public cu deznodământ neutru sau pozitiv. Și după niște zeci de discursuri mai degrabă bune decât proaste, bune în percepția, cum să zic, elefantului meu, în percepția asta emoțională, am început să nu mai simt anxietate, s-a dizolvat cablajul respectiv și a apărut unul nou în care acum când am ocazia să vorbesc în public, după cum probabil simțiți, nu mă mai opresc. Exact, aia vreau să zic și eu. Dar uite, ce povestești mă mai face să mă mai gândesc la ceva. Mi se întâmplă uneori când mă duc acasă la Brașov la maică-mea, mama să-mi zică, băi, mai ții tu minte pe doamna Xulescu care avea o fiică și care atunci când ai avut 10 ani de zile ai stat o zi întreagă la ea
Și eu efectiv nu mai mi-aduc aminte. Cât de încredere e memoria asta explicită, că nu pare foarte de încredere. Eu îi explic mamei mele, băi, știi că între doamna Xulescu Mai până avem cunosc 10 ani de zile și zilele noastre, cred că sunt mii de oameni pe care am cunoscut. Da. Și nu, asta e natura meseriei. Fac proiecte, în 6 luni de zile dau reset la tot. Da. Cât de reliable e memoria asta? E parțial reliable, e interesantă, e o discuție amplă pe care o deschide întrebarea ta. Sintetizez așa. Dragilor, ca memoria asta explicită să funcționeze, ea fiind cumva mult mai tânără decât aia implicită, e nevoie de multă repetiție. De-aia aveam nevoie să repetăm mult tabelul lui Mendeleev, când a domnit Ștefan cel Mare, ce a zis Manolescu despre Eminescu sau mai știu eu ce la școală, și de-aia și lucrurile pe care le folosim cotidian, de la sintaxa cu care scriem cod până la, nu știu, reguli gramaticale și alte lucruri, trebuie repetate mult ca să rămână top of mind. Memoria asta explicită are storage strength, adică forță de întipărire, și recall strength. Și problema e că la noi, când nu folosim o amintire explicită o perioadă lungă de timp, dispare din recall strength-ul ăsta. Ăsta e primul motiv pentru care, e reliable atâta timp cât repeți. Dar mai e o chestie interesantă pe care o aduce în discuție întrebarea ta, și anume un lucru descoperit relativ recent în neuroștiință, și anume că noi, când ne reamintim lucruri, mintea noastră e foarte diferită de un calculator, în sensul că noi nu aducem dintr-o cutiuță în care a fost stocată amintirea, nu o readucem în minte conștientă, după care, după ce am proiectat-o pe bolta minții noastre, o retrimitem înapoi în sertarul din care a venit în formă neschimbată. Ar fi fost interesant să fie așa, dar ce face mintea noastră în esență când ne amintim conștient ceva e că reconstruiește amintirea. E ca la torrent, cumva, dacă vreți, la site-urile astea de torrenturi, care reconstruiesc un pachet de informație din bucățele. Și partea cea mai interesantă e că la fiecare rechemare, mintea noastră editează un picuț amintirile. Și sigur aveți prieteni, sau poate chiar noi, când povestim, spunem, băi, uite, eram pe autostradă, mergeam cu 90 la oră și m-a oprit poliția. După aia la altă poveste, mergeam cu 70 la oră. După aia la altă poveste, mergeam cu 60 la oră. Să modifică detaliile astea factuale, nu pentru că mințim sau vrem să ne înșelăm pe noi sau pe cei cu care discutăm, ci pentru că apar editări. La fiecare rechemare și restocare apar editări. Mă gândeam un pic și la amintirea senzațiilor sau a emoțiilor. Mi s-a întâmplat chiar săptămâna trecută, eram în concediu în Bulgaria, în Albena, și la un moment dat mă pun seara la o terasă și vine ospătarul să mă servească și undeva în planul secund era un alt ospătar mai în vârstă și când l-am văzut am avut așa o senzație de familiaritate, parcă îl știu. Și îl văd și pe el că îi spune ospătarului mai tânăr să-l lase pe el să mă servească. Vine la masă și am descoperit, l-am întrebat, nu cumva cu 3 ani lucrai la altă terasă undeva mai încolo? Și mi-am adus aminte că, într-adevăr, acum 3 ani de zile mă servise și el mi-a zis, zice, de-aia că te-am văzut, l-am rugat pe colegul meu, mi-am adus aminte de tine. Culmea, el care servește mii de turiști și eu care între timp am mai văzut nu știu când, dar senzația de familiaritate de la început, ca pe urmă să vedem că ne și cunoaștem. Super exemplu. E un exemplu foarte fain. Da, ați fost memorabil unul pentru celălalt. Era un tip zâmbitor, probabil și el s-a simțit bine cu mine, n-am avut, nu știu, să zic că i-am dat bacșii sau i-am pus piedică, ceva ca să fie, nu știu, da. Foarte marcant. Ce mi-a plăcut mult la cum ai descris-o e că ai zis că a apărut inițial o senzație de familiaritate și, dragilor, cumva despre asta e vorba. Memoria asta implicită nu operează cu cuvinte, cu imagini conștiente, operează cu stări și cu senzații. Și, practic, tu când l-ai văzut, voi ați identificat unul la altul stimul care au părut familiar, v-au dat senzația aia de familiaritate, după care memoria explicită a căutat, a făcut un mic proces de searching, călărețul, știți, neocortexul, și după aia au apărut și amintirile, asocierile conștiente explicite la ceva timp după. Un exemplu și mai interesant pentru mulți dintre noi, probabil din zona asta de vedem oameni și ce simțim în relație cu ei, dragilor, vreau să vă dau un exemplu interesant de cum e îndrăgosteala din perspectiva astor două sisteme de memorie. E foarte interesantă treaba asta, că e 100% explicabilă explicit-implicit. Noi când suntem copii, Freud, a avut dreptate cu niște lucruri, cu altele a greșit, dar cu ăsta că am avut dreptate, că odată copilăria e disproporționat de importantă și asta, unul din motive e că multe lucruri se stochează doar în memorie implicită atunci.
practic să scriu niște linii de cod foarte profunde, dar într-un sistem de memorie care nu e accesibil conștient și care ne comunică organic, stări, senzații, nu cuvinte. Și doi, e că atunci ne formăm niște matrițe, niște blueprint-uri, dacă vreți, pentru relația cu diferiți oameni. Și complexul lui Oedip și complexul Electrei, de pildă, care postulau ideea asta că, băi, noi avem înclinația să ne simțim atrași inconștient de oameni care ne aduc aminte de părintele de sex opus sau de un îngrijitor semnificativ din copilăria noastră de sex opus, dacă am fost outsourcați la bunici sau așa, cam stă în picioare, pentru că atunci când eram copii, noi am format niște asocieri implicite cu niște figuri, niște forme corporale. Cum arăta? Era, nu știu, mama era blondă, brunetă, subțirică, corpolentă, mirosea în vreun fel anume și așa mai departe. Și toate asocierile alea contribuie la o matriță pe care după aia, când o vezi în jur, la oameni cu care, nu știu, ieși în oraș, la un date, să zicem, la o întâlnire, persoana cu care ieși poate inconștient să-ți aducă aminte, să-ți recheme, să-ți reactiveze toate asocierile alea implicite, dacă are o fizionomie similară cu persoana cu care s-a format matrița sau, nu știu, poate are tonul vocii sau ceva similar și în momentul ăla poți să trăiești senzația asta de familiaritate, poate chiar de infatuare, o nevoie puternică de apropiere și nu știi ce te-a lovit. Și ce te-a lovit e o asociere implicită, inconștientă, de care nu știam, care începe să se manifeste în momentele respective. Și partea și mai interesantă, știți că e vorba aia că dragostea durează 3 ani, e că, așa, glumind, într-un fel, durează cam 3 ani să se dizolve proiecția asta inconștientă din memorie implicită și să-și dea seama și călărețul cu cine s-a cuplat elefantul de fapt. Cam așa se întâmplă. Păi și dacă teoria asta ar fi adevărată, de unde, mă rog, mitul ăla dintre soacre și nurori, care este Că seamănă sau la ce te gândești? Că nu se suportă una pe alta, deși ar trebui să semene. Păi asta e partea interesantă, știi că într-un fel dacă ai, să zicem că mama era o persoană dominantă, puternică, hotărâtă și așa mai departe, ți-ai ales o parteneră inconștient după tiparul ăsta, din memorie implicită și când apar 2 capitani pe același vas, să cam scufundă barca sau nu-i prea liniște pe mare, știi, sunt scandaluri. Deci poate să fie foarte întemeiată treaba asta. Sau dacă ai avut o mamă blânduță, feminină, cu o nevoie mare de atenție și foarte delicată, când se întâlnesc 2 persoane cu o nevoie mare de atenție și delicate, s-ar putea să nu prea meargă treaba. La fel și masculin, știi? Un tată dominator cu un iubit la fel, sau un tată introvert cu un partener de viață la fel, s-ar putea să nu fie cea mai bună chimie. E interesantă treaba asta, eu pot să vă confirm și cu instrumentul pe care l-am folosit împreună, PCM-ul, cu teoria asta de personalitate, că la mine toate relațiile de lungă durată, inclusiv cu viitoarea mea soție, cu Alexandra, au fost cu persoane care aveau arhitectura personalității în primele 3 paliere, cele mai puternice 3 dimensiuni, identice cu ale maică-mii. Dacă nu în aceeași ordine, atunci măcar aceeași compoziție. Și, dragilor, eu nu le-am testat pe fetele astea înainte să le cunosc, e ceva ce am ajuns să observ explicit, conștient după. Deci treaba asta cam stă în picioare. Cum ar fi pe Tinder să fie o asemenea funcționalitate? Da, băi, să știi că e foarte interesant într-un fel, dacă te gândești tech-wise așa, practic acum e multă informație disponibilă și o întrebare mult mai relevantă decât unde te vezi peste 5 ani poate să fie cum era mama ta la un prim date. Ce relație ai avut cu ea? Da, cu tati. Uite, un exemplu bunicel tot de memorie, de lucruri care merg în memorie implicită, poate să fie și chestii mai, ies un pic din sfera asta a relațiilor. Dacă, de exemplu, la primele ipostaze de condus, când înveți să conduci o mașină, te sperii, eu am o mătușă care a făcut așa, ea a luat permis de conducere și după aia între primele drumuri pe care le-a făcut după ce a luat permis, mă rog, s-a urcat pe trotuar, a ieșit în decor, ceva din zona asta, și nu s-a mai urcat a doua oară în mașină, pentru că acolo a apărut o asociere din asta emoțională, condus egal durere, pericol și așa mai departe, care a stins orice altă tentativă de a mai conduce. Deci suntem sclavii memoriei noastre. Suntem, n-aș zice sclavi, într-un fel da, dacă nu suntem conștienți, dar asta e principala valoare cumva. Ce e relevant pentru publicul nostru să rețină e că amintirea asta implicită, toate amintirile noastre implicite, dragilor, sunt acolo să ne ajute, doar că ele au fost scrise, liniile alea de cod, într-o perioadă când erau și folositoare. S-ar putea ca ce era folositor când eram la liceu, și anume să mă tem de a vorbi în public pentru că 99% șanse să termina prost, să nu mă mai ajute și în prezent.
și ăla e momentul când e bine să ne revizităm obiceiurile sau amintirile astea implicite. Sunt mijloace care ne ajută în sensul ăsta, de la psihoterapie, la introspecție, la coaching, la multe altele. Paul, dacă ar fi să dăm așa 2-3 tips and tricks-uri despre memorie, ce putem să spunem? O să mă leg de una care e și aproape de domeniul meu de expertiză, așa, intersecția asta între comunicare și neuroștiință. Dragilor, e un citat care e foarte des folosit în cursuri de public speaking și eu îl fac trimitere la el că e valoros, care zice așa: People will forget what you said, but they'll never forget how you made them feel. Și ăsta e un mare lucru de reținut și de folosit în business și în relații, și anume, noi învățăm să murim cu dreptatea în mână și să argumentăm și să arătăm că avem dreptate, fără să ne dăm seama că interlocutorul nostru, în timp ce interacționăm cu el, ia notițe și implicit despre cum s-a simțit cu noi, despre ce stări i-am dat, despre dacă suntem periculoși sau prietenoși pentru el. Și stările și senzațiile alea dispar mult, mult mai greu decât cuvintele rostite de noi, care până a doua zi s-ar putea să nu mai fie cunoscute. Vedeți ce se întâmplă de multe ori în traininguri. Și chestia asta... Ca dovadă că te rog. pe Dorin... Scuze, nu că țin minte, please. Nu, voiam doar să spun, ca dovadă că pe Dorin l-a recunoscut chelnerul după atâția ani de zile în Bulgaria. Exact. Adică nici măcar nu poți să zici că au vorbit aceeași limbă. Exact. Elefantul, ce reține elefantul în memoria asta implicită, nu uită niciodată. Asta e un lucru iară important de reținut. Și e foarte interesant că, uite, un psihoterapeut la care eu țin mult, pe care îl apreciez tare, Irvin Yalom îl cheamă, spune într-una dintre cărțile lui, care se cheamă The Gift of Psychotherapy, darul psihoterapiei, fix treaba asta, că oamenii cu care se întâlnește la 20-30 de ani de când a lucrat cu ei în terapie nu mai țin minte nimic din ce le-a spus, insight-uri, conștientizări, nebunii, dar țin foarte clar minte cum se simțeau în prezența lui, ce stări și senzații aveau în prezența lui. Și atunci, dragilor, cumva takeaway-ul principal pe care eu îl propun tuturor oamenilor care ne ascultă, că sunt părinți care vor să aplice asta în relație cu copiii, manageri în relație cu angajați, parteneri de relație, prieteni, e să reținem că, în mod biologic, noi reținem mult mai bine stări și senzații, cum ne-am simțit cu niște oameni, decât ce ne-au spus. Și eu, după ce am conștientizat asta, mi s-a mutat focusul în interacțiuni pe a lăsa interlocutorul cu o senzație plăcută și de liniște, de lipsă de amenințare, nu pe a îl omorî cu argumente, facts and figures. Și uite, un exemplu simplu e, mergi la un test drive, faci un test drive la o mașină nouă, te bagă în scaun, trăiești o super senzație și în momentul ăla s-a scris linia aia de cod implicită și o să ții minte experiența aia mereu, chiar dacă nu o să mai ții minte precis cât ai dat pe mașină și alte lucruri din astea, cearta cu, habar n-am, parteneri de viață sau mai știu eu cine, noi reținem stări și senzații. De asta, uite, și îmi vin multe exemple și e ultimul, promit. Când călătorim, de exemplu, e foarte interesant că s-ar putea să mergem de 7-8 ori în același loc, dar momentul în care trăim o experiență emoțională acolo, ceva care ne activează emoțional și trimite linii de cod în memoria asta implicită, un apus, prima bicicletă pe care am primit-o, nu știu, poate prima dată când am vizitat Paris sau un oraș care ne place, amintirile alea chiar și în formă explicită se întipăresc mult mai tare, pentru că orice e încărcat cu emoție merge mult mai adânc în ambele sisteme de memorie. Paul, mulțumim foarte mult! Cu foarte mult drag, sper că ascultătorii noștri să aibă o amintire implicită plăcută și o amintire explicită folositoare după episodul de azi. Mulțumim! Cu mult drag! Ai ascultat un episod din Mind Architect, un podcast al lui Paul Olteanu și al invitaților lui, Anca, Tudor și Dorin. Mind Architect este o producție Rodcast și poate fi ascultat pe Spotify, iTunes sau oriunde asculți podcasturi. La Mind Architect contribuie cu vocea lui și Vlad Bogos. Abonează-te la podcast pentru episoadele viitoare, iar dacă vrei să ne susții pentru a continua producția acestui podcast, intră pe mindarchitect.ro în secțiunea Donează sau dă-ne un share în rețeaua ta.